Salut! Sunt Laura Filimon și cred că este timpul să ne aducem cu toții aminte de unde venim. Mă bucur că te uiți la acest video, pentru că este important să asculți ce am de spus. Te afli aici poate pentru că ești și tu într-un proces de căutare de sine, sau pentru un scop care încă nu ți-a fost dezvăluit, însă care cu siguranță există, o simți și tu, o simt și eu. Spun asta pentru că știu că fiecare experiență pe care o atragem spre noi este menită să ne ajute să ajungem la cea mai grandioasă versiune pe care o putem avea despre noi înșine în acest plan al existenței. Mai multe pe acest subiect voi dezvălui într-un video ulterior, pentru că acesta este primul video pe care îl fac și am planuri mari cu această inițiativă. Bun, să trecem la subiectul discuției. În acest moment sunt practician de vindecare reconectivă sau Reconnective Healing și acesta este principalul subiect despre care vreau să vă vorbesc astăzi. Reconnective Healing este o modalitate alternativă de practică energetică ce se bazează pe noul spectru de energie, lumină și informație prezente momentan pe planetă. Este o modalitate evoluată de interacțiune cu energia ce vă permite să progresați din punct de vedere al sănătății, al echilibrului și al calității vieții în general, prin intermediul unei libertăți infinite și a unei conștiințe extinse. Știu că pentru mulți dintre voi acest tip de informații poate părea un pic SF, însă luați acest video ca pe o ușă ce se deschide spre voi înșivă, spre inima voastră. Vedeți ce simțiți când această ușă se deschide. Doriți să pășiți pe ea cu deschidere și curiozitate sau o închideți la loc pentru alt moment al vieții voastre sau al existenței voastre? Știu cum e când pășești pe drumul transformării de sine, sau cel puțin vrei să o faci. Lucrurile din viața ta nu se aliniază automat, nu se reconfigurează în funcție de noul drum. Este nevoie de un proces, de perseverență în pășirea pe acest drum, cu încrederea însă și cu siguranța că la capătul lui vei descoperi cel mai frumos lucru din viața ta, și anume pe tine însuți, așa cum ești, divin, infinit, plin de iubire și nelimitat în capacitatea sa de a materializa ce îți dorești în acest plan. Eu când am auzit prima oară de o ședință de vindecare reconectivă în 2009, nu știam ce este, dar am simțit instant că este ceva ce funcționează și așteptam cu nerăbdare momentul când voi intra în contact cu frecvențele. Acest lucru s-a întâmplat în 2010, când am beneficiat de două ședințe, una la distanță și una în persoană, care, din punctul meu de vedere, au pus bazele pentru ce va urma în acest proces al meu. La vremea respectivă eram foarte prinsă cu viața mea profesională. Presupun că majoritatea dintre voi rezonează cu această realitate. Făceam intens recrutarea IT. Prin urmare, de-abia în 2015 am simțit cu adevărat că acesta este drumul pe care vreau să pășesc în viață. Și am participat la cursul susținut la București direct cu Eric Pearl, cel care a adus pe pământ această metodă. După curs, desigur, m-am axat tot pe viața profesională, ajunsesem manager de recrutare IT acum la cea mai tare firmă de profil din țară, Brainspotting, astfel că mi-a mai trebuit 2 ani până să mă simt pregătită cu adevărat și să am curajul să ies din sistem, devenind practician de Reconnective Healing full-time, pășind pe acest drum minunat care mă provoacă constant și mă transformă. Pentru mine acest tip de vindecare alternativă, bazat pur pe energie, este capabil să ne aducă mai aproape de expresia divinității noastre pe această planetă. Este ca și cum cineva ar reclădi drumul spre tine însuți, ajutându-te să-ți descătușezi adevăratul potențial. Desigur, înainte de asta vorbim de un proces de transformare, de curățare, renunțare la tot ce nu ne mai este de folos, astfel că un cuvânt ce pentru mine ar caracteriza experiența clientului în urma unei ședințe de vindecare reconectivă este de transformare, descătușare a sinelui, readucere aminte la nivelul întregii ființe a ceea ce ești. Pentru unii dintre voi poate fi chiar experiența de viață care vă permite să experimentați atingerea divinității prin neatingere. Și spun asta deoarece lucrurile cele mai minunate în viață, pentru mine cel puțin, rămân cele ce vin pe căi nevăzute. Astfel că vă aștept cu drag la o ședință. Hai să vedem în ce constă o ședință. Practic, o ședință durează 30 de minute
se poate efectua atât în persoană cât și la distanță. Nu implică atingere, este ca o înțelegere la un nivel subtil al intenției între toate cele trei părți implicate. Tu, clientul, eu, practicianul, care sunt doar facilitatorul în acest proces, și sursa, creatorul, Dumnezeu, a toate creatorul. Cum vreți voi să-i spuneți? Eu, ca practician, las pur și simplu energia să curgă spre tine fără să o pun rezistență. Iar tu te deschizi și te lași dus de energie, îmbrățișezi orice experiență îți este adusă în cale de aceasta. O lași să pătrundă în toate cotloanele ființei tale. Rămâne deschis ca un copil, desigur, spre orice senzație ai resimți în corpul fizic sau în cele subtile. Energia aceasta este pur iubire. Este mai inteligentă decât orice alt dispozitiv programat de noi să vindece sau să măsoare anumite aspecte de sănătate. Ca atare este important ca ambele persoane să știe la un nivel profund că prin divinitate și energia care ne înconjoară poți obține orice în acest plan al existenței materiale. Invitația mea pentru tine este să te lași condus spre sinele tău superior, locul unde se află adevărata ta putere, ce te va duce clar spre calea luminii, a iubirii, a păcii interioare și a abundenței în viața ta. Schimbarea chiar începe odată cu tine. Nu este o minciună ce se tot repetă. Fix din acest principiu sunt în fața ta astăzi. Pentru că în mine s-au schimbat multe în ultimii ani. Sunt eu însă într-un proces continuu de creștere și de transformare. Astfel că acum chiar știu, nu mai sper, nu mai cred. Știu că suntem cu toții mai mult decât acest corp fizic, mai mult decât mintea noastră, mai mult decât job pe care îl avem, decât mașina pe care o conducem, iubiții pe care îi avem. Suntem mai mult decât un like pe Facebook sau decât ce te învață la școală că ești. Mai mult decât ce îți permite ai tăi să cunoști despre lume și viață, mai mult decât ce îți permite societatea să cunoști sau sistemul educațional sau orice religie. Ești clar mai mult decât ai citit și vei citi vreodată în viața asta. Asta pentru că toată cunoașterea se află deja în tine. Așteaptă și se agită, poate să fie redescoperită și să fie utilizată în viața ta de zi cu zi. Lucru de care avem atâta nevoie în vremurile prin care trecem. Ca oamenii să devină din ce în ce mai autentici și să-și poată atinge această forță interioară. Descoperă prin urmare cine ești cu adevărat și Reconnective Healing te poate ajuta să-ți redescoperi această parte din tine care te apropie de Creator. Pentru că știu că viața ne poartă în primă fază pe drumurile uitării de sine și a sursei din care provenim, astfel că este un proces să ajungi să te redescoperi. Este ceva pentru care tânjești de multă vreme și nu știi că există, însă sufletul tău cu siguranță a așteptat-o toată viața. Suntem cu toții expresii ale divinității în trupul uman, iar scopul meu este să fac cunoscută această lucrare tuturor care vor mai mult de la ei, care caută ceva mai mult decât ne oferă iluzia acestei realități în care trăim și pe care o creăm constant. Însă nu știu ce anume sau de unde să înceapă. Răspunsul meu este simplu. Începe aici și acum cu tine. Aici se află toate răspunsurile. Mereu s-au aflat. Doar că am fost dezobișnuiți să ascultăm. Și ce este și mai trist e că ne-am dezobișnuit să ne ascultăm pe noi înșine. Cea de care suntem poate cei mai conectați în acest plan. Eu îmi doresc să facilitez pentru cât mai multe suflete această reamintire, această readucere pe drumul iubirii și al unității. Pentru că suntem cu toții una. O simt din ce în ce mai mult și fără voi nu putem crește, nu putem evolua cu adevărat pe această planetă. Astfel că dacă primul tău instinct este să dai un semn și să mă întreb mai multe, fă. Dacă vrei să programăm deja o ședință, fă. Dacă vrei să închizi videoul sau să-i dai share, fă. Dacă vrei să comentezi, din nou, fă, dar gândește-te înainte pe cine ajută comentariul tău. Pentru că eu nu voi răspunde comentariilor răutăcioase sau provocatoare. În primul rând, pentru că nu fac acest video ca să conving pe nimeni de nimic, ci doar ca să ajung la cei care caută un nou drum și nu știu încă ce direcție să ia sau cei deschiși pur și simplu să experimenteze orice îi face să se simtă mai aproape de divinitate. Who knows? Sunt atâtea alte energy healing options pe această planetă încât chiar există de toate pentru toți. Sfatul meu este să-ți asculți primul gând. Asta e invitația mea. Întotdeauna. Și sufletul tău te va purta pe cărări neumblate, care doar îți vor deschide noi porți și noi porți spre cunoaștere
spre cunoaștere și spre adevăr. Mulțumesc pentru atenție, cam atât a fost pentru primul meu video. Iubirea fie cu voi, iar drumul spre trezire presărat numai cu îngeri.